Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod de Brează Titanilor. Trebuie să ajungem și noi acasă, că am plecat în căutarea unui village. Și trebuie să ne grăbim. Și am greșit în ce parte am luat-o. Avem o poțiune de speed. Da, e bine, acum e perfect. Cred că e bine încolo. Uai, ce greu merge cu barca pe uscat. Nu e încolo, e încolo. Trecem de biomul de Ice Spike. Deci e încolo, că mi-aduc aminte acum. După aia trebuie să găsim un oceanul. După ce am trecut de biomul de Ice Spike și după aia suntem destul de aproape. Acest biom. Stați un pic. Bun, hai că am revenit. Și... Bun. Da, încolo este. E perfect. Și cred că mai bine ar merge cu barca. Haide. Hați. Board. Hai. Bagă poțiune de speed. Haide. Bine, mă. Hai că suntem... Hai că nu mai avem mult până acasă. Suntem acasă aproape. Trebuie să ne ajungă speed-ul până acasă. O luăm pe aici. Bă, trebuie să ieșim din barcă pentru că nu avem ce face. Actually, trebuie să ieșim din barcă. Bă, deșert? Nu cred că era. Dar găsim noi. Cum ar fi să fim în partea opusă.
Hai să mai încolo, am găsit deșertul, nu cred că era acesta. Deșert. Mai am 2 minute de speed. Nu e pe aici, e în altă parte, cum v-am zis eu. Și-am și mers o grămadă, vă dați seama. Mergem pe deșert, pe aici. Aici e gheață, oricum am mers o grămadă. Și nu mai știu, e tot în față, nu mai știu din ce parte am venit. Deci mai avem o barcă acolo. Ai barcă, da. Și mergem în partea opusă spre... Cred că ar trebui să băgăm un speed de la blană rău de tot. Bombă rău de tot. Hai, trebuie să ne ajungă speed-ul de 1 minute, bă. Hai. Hai, odată. Hai. După aia mi se duce speed-ul. Și nu mai am ce face. Fără speed. Merg prea încet fără speed. Hai că mergem în direcția bună. Deci direcția bună. Mai dăm niște speed. Trebuie să ne ajungă speed-ul până acasă. Boșilor, ne ajunge speed-ul până acasă. Bă, bă, mai bine, bă, hai să am night vision, să nu mai dorm. Știi că night vision îmi trebuie. Night vision. Oh. Ai. Tu vezi cât de bine vezi cu night vision. Potion of night vision. O poțiune de night vision. Deja vedeți că e noapte afară. Da, se vede luna acolo, nu? Acolo e soare, acolo e noapte, vezi? Deci, dar...
Bă, n-am ce face. Mi-am pierdut orașul și intrăm pe o altă mapă, pe o mapă de survival, unde am câteva diamante, le-am minat eu. Stați, nu sunteți pregătiți să-mi vedeți pickaxe-ul. Cu succes am rating 3. Pickaxe cu fortune 3. Am rating 3, șanse 5. Și armurica noastră, buții ăștia cu feather falling, skin-ul ăsta meu de tâșcă primar, sunt și eu full diamond. Scrieți-mi în comentarii ce nume să le dau la buți. La pickaxe, hai să-i dau numele Pica. P-A-A. Pica. Mă costă 2 levele. Bă, și aveam spawner de scheleți. Stați că mă dau pe game mode. Băgăm în game mode. După aia și... Stați să-mi iau eu sabia. Oai, schelete. Acolo e ăla. Nu, că trebuie să mă duc să-i dau. Îi dau cu ăsta de silk touch. Creeper acolo. Gata, easy. L-am bătut. Ne luăm și noi săbiuța. Am arc cu flame și am un arc cu infinity, dar am murit și mi l-am pierdut. Eu, ăsta aici ai terenul meu, zona asta mea. Nu pot să cred că mi s-a despawnat arcul. Și aveam și flame și branch pe... Las că încercăm să facem level 30, să ne pice și pe ăsta infinity. Asta vreau, asta e tot ce-mi doresc, infinity. Mai mergem la minerit. Trebuie să-mi iau eu o poțiune de enchant, de forță rău. Bun. Luăm poțiunea asta și o poțiune de fire resistance. Atât.
I-am dat arc. Hai să mai batem niște zombalăi. Bă, știu, am automatizat pe un spawner și nu e greuț. Oricum, unul e mort. I-am dat-o. Le dau așa cu arcul, hârționule. Batem aici niște zombale. Am făcut level 3. Deja hai să luăm tot căulul. Boșilor, scrieți-mi în comentarii ce enchant să mai bag pe pickaxe-ul meu cu forță în 3. Vreau să bag mending. Și pe ăla cu silk touch o să vedem noi. Văd eu dacă mai merită. Văd eu dacă merită să pun și pe ăla mending. Da, nu cred că merită. Mending-ul îți pică destul de rar. Și mergem și noi în mină. Păcat că n-am torțe, n-am o poțiune de fire resistance. Deci cred că putem da. E ca un hit. Dai poțiune, știi? Și ai mai trebuie una. Da, trebuie să găsesc diamante în 7 minute, în 8 minute. Bun. Mergem pe aici. N-am și o poțiune de night vision. Doamne. Boșilor, mai avem 6 minute, o poțiune de night vision, ne trebuie atât. Night vision, gata. Oh, bine, mă! Da, mă, mai zic și eu, mai zic. Bă, mai durează. Trebuie să găsim cât avem fire resistance-ul. Nu am nevoie de
Gravel. Bam, 28 de flint. La iron era bun pickaxe cu silk touch. Vreau să facem orașul ăsta forță, un oraș pe survival. Deci toate diamantele care le-am găsit este survival. Am niște lemn la mine să-mi fac o lopată măcar. Dar nu-i bine pe aici. E plin de gravel. Da, plin de gravel. Și mi se duce night vision-ul. Nu cred că mai găsiți diamante, că am găsit de 2 ori. Și de asta am 15. Bă, poate facem ceva metrou în... Doamne, ce ușor spargi. Bă, nu spargi așa ușor nici cu game mode. Gold. O, bine. Mai am 4 minute. 4 minuțele. Eu nu mai minez. Trebuie să caut și eu niște night vision. N-am mai găsit diamond. Uite, niște iron. Niște redstone. Lapis ar trebui să găsesc. Deci mai am 1 minut jumate de fire resistance. Dar n-am cum să ajung. Că... Bă, sub coal, lângă coal. Bă, am luat eu la coal. Nu o să mai trebuiască niciodată, nu mai vin niciodată în mine după coal. Numai după diamond. Chiar dacă suntem full diamond și cu enchant.
Ai grijă de acum că nu mai avem fire resistance-ul. Oh, redstone, nu pot să cred. Bă, dar cât redstone e în mina asta. Iar redstone. Bă, n-am găsit atâta diamond. Deci oricum minez de puțin timp. Cât timp mai am? 59 de secunde de night vision. Un minut. Și trebuie să ne cam grăbim să găsim diamantele alea. Nu, că eu dacă nu găsesc acum nu mai găsesc. Hai. Nouă secunde. Pickaxe. Nu, că trebuia să ies. Hai, pickaxe-ul meu s-a dus, bă. Nu mai am chef de nimic. În 27 de minute nimic n-am găsit. Nici fire resistance. Deci, acolo măcar știu că e lavă. Lasă. Ne gândim noi cumva. Bă, vreau să ne facem și noi o casă. O să-mi fac și eu o casă. Și trebuie să-mi chem un prieten să mă ajute. Și de asta că căutăm noi. Deci, uitați pe aici vreau eu să o fac. Știți? Uite pe aici, prin zona asta e toată zona mea. Și mai scrieți-mi în comentarii pe cine mai vreți să intrați în serie. Deci asta e lumea abonaților. Puteți intra și voi. Oricum, cine intră pe server, pe mapă, o să-i dăm un cadou, un pickaxe cu Fortune 3 și o armură de level 30. Ca să fie minatul foarte ușor, știi? Și un arc, oricum, să mă ajutați. Bă, scrieți-mi în comentarii dacă vreți să automatizăm spawnerul de zombie. Și cam atât ar fi și cu acest episod. Eu am fost Andrei și noi ne vom revedea data viitoare. Pa!